Pourquoi tu run, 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 never stop? Trop déterminé, tu vises le jackpot. Prêt à sacrifier tout pour ton job. Mais tu finiras lonely, you only so lonely. Cause you wanna run, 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 never stop. Trop déterminé, tu vises le jackpot. Au încercat să fugă de paparații noștri ca în filmele de acțiune cu Liam Neeson, dar soarta le-a jucat feste. Can Can News vă detaliază una dintre cele mai savuroase povești cu putință. Gabi Bădălău și Bianca Drăgușanu într-un bolid de lux pe străzile din capitală, toate bune și frumoase, până când au dat nas în nas cu paparații noștri și fostul soț al Claudiei Pătrășcanu a apăsat la maximum pedala accelerației. Mai, mai că poate ne fuge de sub nas. Ghinion, căci n-a scăpat. Cum s-a întâmplat totul este de povestit nepoților. Măta mare peste tot, peste tot cu tine. Măta mare că-l cu ce și am și cu cine. Eu mă laud peste tot că am razul la mine. Că sunt șmecher și frumos și semăn cu tine. E unul dintre cei mai vânați bărbați, dar are rezervorul pe roșu. În tot scenariul de film, Gabi Bădălău a fost actorul care s-a lovit de ironia sorții. Un bărbat cu mulți, mulți bani care rămâne fără niciun strop de benzină, fix când îi ardea buza mai tare. Când paparații erau pe urmele lui, iar el se chinuia să-și impresioneze iubita cu abilitățile lui șoferistice. A turat motorul Mercedesului său Brabus de 200.000 de euro, a depășit coloana, a trecut pe linia de tramvai, dar, vai, în toiul cursei prin oraș, a rămas cu rezervorul gol. Așa că, pe ultima sută de metri, a tras la pompă. Bădălău Junior a intrat la o benzinărie din Otopeni, acolo unde a alimentat de 200 de lei. Oprirea a fost suficientă pentru paparații noștri ca să ilustreze armonia din cuplul Gabi și Bianca. Sperăm însă ca data viitoare să aibă rezervorul mai plin și să nu se mai grăbească să scape de noi. Căci nu mai e un secret că graba strică treaba. Așadar, mare atenție! Suntem cu ochii pe voi și nimeni și nimic nu ne scapă. Y tú sabes que digo, mi Eva, ¿dónde está mi Eva?